Băi, fraților, s-a avut de genial, nu vine să gătați ceva? Doamne, ești de reacția ta. Salutare, mafioților, vlog nou și vlog foarte interesant, pentru că astăzi o să facem ce am făcut noi acum 2 ani. Dacă n-ați văzut vlogul în care am cumpărat noi mașina și am luat mașina asta și am făcut evacuările astea a Crapovici originale, pe naiba originale. Astăzi mergem la Pitești, din nou la prietenul nostru Narcis, să schimbăm evacuările astea de pe M5 ăsta, care evacuările cel puțin nu mai au nicio treabă cu restul mașinii. Mergem să le schimbăm, mergem să facem să se audă puțin mai tare evacuările. Este ultima dată când o să vedeți tipsurile astea, care vreți și voi acolo că atingeau puțin în difuzor. O să facem niște tipsuri foarte și foarte interesante, care o să pice foarte bine cu toată linia mașinii. Dacă n-ați văzut vlogurile anterioare în care am schimbat jantele, în care am modificat suspensia, am urcat mașina să fie ca un M5, ce am mai făcut la mașina, am schimbat volanul, am pus oglinzile de M5. Dacă n-ați văzut oglinzile de M5, trebuie, este un vlog foarte fain, l-aveți în descriere. Oglinzile astea care, din nou, sunt din filmul ăsta, o să apară probabil clipul în care le-am vopsit oglinzile. Momentan eu nu le-am vopsit pe mașină, pentru că o să se întâmple lucrurile puțin diferit. Cam asta este toată silueta mașinii, cam așa arată M5-ul, M520i în devenire. Vreau să vă multă susținere, pentru că, într-adevăr, s-au băgat mulți bani în mașina asta. Multă lume a spus, băi, că tu ai văzut că nu poți să o vinzi 10.000 de euro și acum încep să scoți banii de pe ea, să o faci stoc. Dar credeți-mă, dacă aș vrut să fac treaba asta, n-aș fi dat 1.500 de euro pe jantele astea, nu aș fi făcut evacuare, nu aș fi luat oglinzele, aș fi lăsat-o stoc și aș fi vândut-o pe bucăți. Mașina asta o să rămână la noi, pentru că, într-adevăr, mi-am dat seama că nu pot să vă mașina asta, pentru că am băgat foarte mulți bani în ea, timp, și cred că m-am atașat foarte mult de ea, pentru că e o mașină, nu știu, care chiar am rezonat. Întrerupem puțin acest clip, deoarece vreau să fac o mică promovare. Pe acest canal voi promova doar conținutul auto și astăzi l-avem pe Valentin Crățar, la care mă voi și abona și vă îndemn să vă abonați și voi, pentru că este un car vlogger la început și merită mai multă susținere. Abonați-vă și voi și vreau să văd în secțiunea de comentarii, am venit de la MTB. Vizionare plăcută! Ne-am pus noi la drum, am mâncat și noi un sandwich de la Subway, foarte bun sandwich la Subway, cel cu pui teriyaki. Dacă vă place sandwichul cu pui teriyaki la Subway și cu sosurile lor, foarte, foarte fain, lăsați și voi în comentarii. Mergem acum în drum către Pitești. Ce mi se pare mie ciudat este faptul că în momentul în care am luat-o mașina și am făcut evacuarea, era cam același gen de vreme, adică pur și simplu era aplouat. Mi-aduc aminte, jumătate din drum, era așa o lumină difuză. Și parcă așa, am un deja vu cu momentul ăsta în care mă duc să-mi fac evacuarea. Vreau să văd în comentarii cum credeți că o să fac evacuarea, dacă sunteți de acord cu noul model, cu noua modificare, cu noua mașină. Până la urmă e o nouă mașină, credeți-mă, merge ca o mașină nouă, mai ales după... Am scos și marturii ăștia din bor, credeți-mă, deci mașina merge genial. Nu mai scoate fum negru. Consumul s-a echilibrat la un ăsta, să vă arăt puțin aici consumul, trebuie să fac pe navigație cât avem consum, 10.2, 10.2 în condițiile în care noi am mers cu mașina asta cu un full, am mers vreo 150 de km în București, vreo 500 exterior și vreo 100 prin Focșa, să zic așa, estimativ. Deci am făcut regim mixt, am mers și încet, am mers și tare, am mers și cu viteze ilegale în toată perioada asta. Dacă n-ați văzut vlogul în care am schimbat sondele Lambda și în care am făcut toate lucrurile astea, toți senzorii, am stat 12 ore să scoatem toți senzorii din bord, avea 65 de erori pe motor mașina și acum este toată verde, nu mai are absolut nicio eroare, o singură eroare mare pe un senzor de parcare pe spate pe care trebuie să-l schimb, dar trebuie să dau bara jos din păcate. Aveți un link în descriere. S-a schimbat total mașina, deci pur și simplu îmi place că încă dă rateuri. Adică tot se aude fain evacuarea, nu mai dă fum negru și consumă și ea ca o mașină normală. Înainte parcă chiar mergeam cu M5-ul, pe bune, acum am, da, M520i, adică are și consum de M520i, nu mai are consum de 4.9 V8. Gata, m-am ajuns la domnul Narcis Cin, mamă, numai BMW-uri pe aici, băi, frate, ce BMW acolo. Hai să o băgăm, cred că trebuie să o băgăm aici în curte, nu? Da, că trebuie să o băgăm. Și da, aceasta pe care am filmat-o și n-am reușit să o postăm, pentru că am pierdut cadrele la Radu, rac. O băgăm, o băgăm, Narcis, o băgăm.
Stai că lăsăm puțin aici. Vă dăm și noi noroc cu Narcis. Salutare, domnule Narcis. Salutare. După 2 ani în care nu ne-am văzut. Ce faci? E bine, te așteptam. Băi, și eu am ajuns cu bine acum că sunt ridicat, nu mai sunt low waist. Am văzut la ce e, am vrea la... Am schimbat tot, nu mai vreau să fac M5, gata. Vreau să fac M5 să-i pun GPL după, ce spui? Toți banii merită, nu? Da, merită toți banii. Băi, Narcis, avem treabă grea astăzi. Fiindcă fiantă aici. Da, exact, ia vină puțin aici. Hai să facem și un test de sunet să vedem exact cum se aude evacuarea. Acum intră tot Narcis la volan, treci la volan și dai puțin. Și lasă așa la 4000 și ții puțin picior pe agrează să bubuie puțin, să bubuie, să facă poc poc. Cam așa sună acum. Și hai să vedem cum o să sune după ce face Narcis treabă bună aici. Pentru că deja văd că nu mai dă fum. Înainte aveam son de la arse și dădea fum negru. Acum nu mai dă nici măcar fum. Zici că e benzină adevărat. Hai să o băgăm în interes, să trecem la treabă. Am măsurat evacuările noastre. Sunt de 110 evacuările aici, cu tot cu carcasa asta. Ele sunt pe 90. Aici avem travel de 76 și cred că vom merge pe varianta de 90, pentru că pe 110 deja mi-a atingea în tips aici, în diffuser aici tipsul. Și cred că o să mergem pe varianta de 90. Mergem să cumpărăm țeavă, să vedem exact ce putem să facem din mașina asta. Păi, fraților, avem o dilemă mare. Asta e pe 90. Dar mi se pare cam buruian, dar cred că așa o să trebuiască să fie evacuarea pentru E39-ul nostru, fiindcă aici avem 76. Cam așa arată 76-le. Păi cam micuță, sincer. Avem difuzorul la custom și asta e 90. Mamă, cam mare. Cam așa arată burlanul din care o să facem noi tipsurile. Mare, fraților, mare. Cât are, cât are evacuarea GTR-ul? Pe cât are GTR-ul evacuarea? Pe 80? Pe 90? Deci dacă GTR-ul are evacuare pe 90, astăzi facem evacuare de GTR la E39. Dacia asta frumoasă, dar are Narcis aici ceva mai frumos. Na, priviți și voi cum arăta un E21 din 77, ai spus, nu? Din 77. Are și roll cage, nu? Și ce motor a avut Narcis ăsta pe el? 2 GZ. 2 GZ a avut? Da, 600 de cai pe mașina asta și n-am reușit să o filmăm. Băi, Narcis, oamenii vreau să vadă pe canal și la asta mașina asta. A, uite că am găsit și ursul pe care l-am filmat. Ce faci, Narcis? Îl faci la zero, nu pe ăsta, nu? Da, de la zero, restaurat, tot, nu mai are rugine, nu mai nimic, am bărei la gaman. Da? Da, și... Ursul ăsta care făcea drift pe platformă. Să vedem ce facem la evacuare. Să punem burlanul ăsta. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go. Gata, mafioșilor, am făcut evacuarea. Cam așa de nouă evacuarea la E39. Avem aici țeavă. De cât e asta? De 63, de 45, de cât e? Țeava aia pe dreapta. 63. Așa o lăsăm. Eu zic că arată bine. E din același stil. Hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no... Cam așa arată tipsurile, bine, varianta super brută. Dar cam așa vor arata tipsuri din interior puțin mai mare, cel din exterior puțin mai mic. Cam așa. Bine, o să strigem asta de pele, probabil, nu? Da. Ok, da. Hai că încercăm să vedem exact cum ar arata. Cam așa o să arate. Bine, nu îți dai seama, mamă, dar ce mari sunt ești, până la cap. Da, scuze cum se vede de sus în jos. Ia mai până la ta. Că mai se vede sus. Bă, acum nu prea îmi dau seama sincer cum sunt. Vedeam când o să o lăsăm jos, mă știu. Când o lăsăm jos. Dacă nu, asta e, o vindem. Mamă, cât de ești în afară. Bă, ești nebun la cap cât de ești în afară. Dar nu-i diferența prea mare în trasa asta? Bă, nu, nu rămâne așa. O să le scurtez. O să le scurtez, ok, nu? Trepolizate, că acum sunt doar formă. Țavă. Da. E forma cum ar veni ele, știi? Go, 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 go.
Băi, mafiosule, mergeam și pe aici așa, liniștit, mă primeam lângă de aceasta și când colo are trapă, fraților. Și acum am aflat că are și geamul electric mașina asta. Le mergea și macanale și tot. Băi, e mult de muncă aici, clar o să fie mult de muncă. Dar și când o să fie gata, dar e că trapă de BMW. Dacă nu mă înșel. E trapă de BMW asta, nu? Da, e trapă de BMW 100%. Și interiorul cam așa arată. Mașina are 5-3 evacuări care sunt lipite de pământ. Roțile care sunt sub aripă. Fața trebuie modificată ca să pice puțin mai jos. I can't keep track of them all, from people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide, when everything is a lie. You'll find that out in some time, but when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Gata, terminat și treaba cu tipsurile. Cam așa arată un tips doar sudat, adică aici e doar cu sudură, nu? Da. Și aici arată un tips, cum arată un tips polizat. Nu e polizat la maxim sau mai trebuie? Nu, mai trebuie. Deci mai trebuie polizat. Știți, curios, dacă punem, dacă o și vopsim pe interiorul aici negru, doar aici negru. Ține? Vopseau? Da. Cum o să negru? Păi nu, pe aici. Pe aici? Da, da. Adică sudurile să nu se vadă în felul ăsta. Deci trece la următorul pas, polizarea tipsului numărul 2. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't up. Nu sunteți pregătiți, mafioților. Evacuare de GTR pe BMW M520i. Astăzi în vlogul pe care voi îl veți vedea. Am pus noi pentru prima dată tipsurile pe poziție. Stați liniștit că nu le lăsăm așa de niște în afară. Cam până aici o să vină. Da, adică puțin cam ieșit în afară, dar puțin cam mult. Bă, dar nu erau nici așa. Deci că e burlan, e nebun la cap. Și aici, în partea asta, cam așa arată. O să mai tăiem din ele, o să le mai le reglăm, să fie perfecte ambele. Ia să vedem și din spate. Mamă. Mamă, cum arată, ești nebun la cap. Haos. House. I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises. Or maybe drive myself in something that is bottomless. Narcis lucrează acolo la tips, îl studiază pe mașină. Și eu am zis să vă arăt puțin mai în detaliu BMW-ul ăsta, care arată foarte bine. Bine, mai are mult de lucru la el. Toate mașinile în Narcis sunt proiect. Toate mașinile în Narcis trebuie făcute, dar nu știu când. Cum? Arată bine pentru BMW 77. Băi, podeaua asta trebuie refăcută. A? Podeaua asta trebuie refăcută. Da, nu e rău. Nu e rău, nu? Da, încă nu e gaură aici, da. Dar în cât timp o faci pe asta? Mamă, ce ecou e în interior. Ce ecou e în interior. În cât timp zici că o faci pe asta? Da. Da, cum arată și spatele. Stai că n-am văzut spatele. Acum am 316. Deci era 316 pe spate și el avea 2GZ, nu? Fain, frumos. Da, că n-o să fie gata, o să fie fain. Da, e mult de muncă aici, chiar mult de tot de muncă. Hai să vă arăt ceva mai nou, să intrăm în pisicuța asta puțin. Narcis numai BMW-uri are. Iau așa, la cel mai vechi la cel mai nou, fiindcă avem un aici puțin mai nou, un E91. Pisica, băi, automată, ești nebun la cap. Da. Pisica automată, n-are condiționat, n-are OBC-ul mare, dar este cabrio. Pisica cabrio, care tot la fel are câteva chestii pe care trebuie să le repare, n-ar zis pe aici. Da. Timp să fie, cum a spus și el. Uite și voi cum arată un schimbător de pisicuță. Cum e mahonul ăsta, frate? Cotia asta de piele, scaunele Recaro semi-piele. Da, viață de mafiot. Acolo în Narcis lucrează de zori, sudează la E39, la M520i, mă scuzați. Avem geamul electric, de capotare, totul electric. Bine, era și cum să ai manual pe o decapotabilă. Oglinzile sunt electrice. Păcat că e un 8 și mai e și automat. Cred că nu trage mai deloc mașina. Vreau să fie cum e borsa la pisică. Băi, frate, deci este pur și simplu mașina ta și atât. E ca un zid aici între
e delimitat totul, pur și simplu, pasagerul are decât, nici, de fapt nu are nici butonul de geamuri acolo, pentru că îl are tot pe consolă. Jantele sunt foarte, foarte faine, AC Schneider, chiar arată bine, cu buza asta care lucește, frate, chiar lucește. În două lățimi, văd că sunt. Hai să mergem și la E91, cu bară de M4. Mai mașini modificate, cu oglinzi de M3, tot ce trebuie aici. Și la interior, Narcis, mai ai de vânzare asta? Mai ai de vânzare? Mașina asta de vânzare. La ce preț ai? 7.000. 7.000 de euro, cu ăsta e cu volanul de la Ioance? Ăsta e volanul de la Ioance? Da. 330X Drive, 400 de cai, mașina asta. Bă, ești nebun. Și Skoda asta pe care am filmat-o noi pe canal, este pe canal Skoda asta, 1.8 turbo, Skoda aia care făcea Revelionul cu Dan Negru. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go, go. Și noi acum mașina jos. Aproape varianta finală. O să dea Narcis okay acum la mașină, să vedem exact cum s-a așezat softul la evacuare. Dar stați până la final, pentru că mai urmează, mai face ceva, dar rămâne între noi, între mine și Narcis. La fel sună. Sună chiar la fel. Dar mai avem ceva de făcut la mașină, deci rămâneți până la final, că 100% o să sune mult și mult mai bine. Dă-i, Narcis, că am emoții, pe bune, dacă sună ca un GTR. Bă, sună mai tare puțin și îmi place până aici. Dă-i! Nu cred așa ceva. Deci nu cred așa ceva cum se aude. Mai dai puțin. Man, sună superb și mai... Băi, nu vine să cred cum sună, băi. Mai dai puțin. Ia, oprește clapeta. Și durează acum. Se mai aude, nu se mai aude tare, oricum. Ia și... Doamne, se aude genial, jur. Genial, hai scot afară puțin. Deci e genial. Băi, fraților, se aude genial. Nu vine să gădați ceva. Later. Mafioților, nu-mi vine să cred cum se aude. Deci, mamă, deci nu mai trebuie motor, frate. Nu mai trebuie V8. Se aude exact cum trebuie. Nici prea tare, nici prea încet. Clapeta își face treaba. Acum suntem clapeta pornită. Nu se aude nimic în mașină. Liniște și pace să fie. Genial. Nu mă gândeam că pot să scot să sune. Nu mă gândeam că pot să fac să sune mai bine.
Vreau să văd în comentarii dacă vă place cum sună acum, dacă vă plac noile chipsuri făcute de Narcis. Prima dată când le-am văzut am zis că nu o să iasă ceva. Wow, ai zis, mamă, frate, ce o să fac? Ești nebun la cap, nu o să fie nimic cum trebuie. Mai bine mi le pun apoi pe la Acrapovici. Dar finalul e altceva. Pe lângă faptul că sunt puțin mai mici, sunt pe 90, nu sunt pe 110, fiindcă ele aveau miezul de 90, iar carcasa era de 110 și erau destul de mari, acum aplică mai bine pe difuzorul ăsta. Bă, parcă au și o altă rezonanță și arată așa mai AM5. Să știu voi în comentarii dacă vă place și arată mai bine mașina. Mergem acum la drum lung să vedem cum merge mașina și mai să ia atent și cu Mandy, pentru că m-am îndrăgostit din nou. Cred că e a treia oară când spun că m-am îndrăgostit de mașina asta. De când am schimbat jantele, am ridicat mașina, încerc să mă îndrăgostesc de ea în fiecare zi. Genial, genial. Mă și la Madi să arătăm frumusețea asta, băi băieților, băi mafioților, se aude într-un mare și mare fel. Deci, geniale evacuările astea. Să vine și Madi să vadă așa cum se aude, să o dăm o tură cu mașina. Dacă dă-ți-mă, da acum niște rateuri de zile mari, deci... A terminat șmecheria cu mașina. Cam așa se vede din profil. Țevile parcă sunt puțin cam lungi. Nu știu, poate o să le mai perfectăm în viitor, fiindcă putem să mergem la Narcis când avem un drum la Severin, să mai tăiem din ele, să mai lungim, să mai facem câteva chestii. Cam așa se vede de sus. Deci asta este rezultatul și aici la fel. Eu zic arată într-un mare și mare fel, dar a luat-o care tot acum se aud. Îți plac evacuările de M5? Îți mare, a? Arată bine? Da, ok, dar ține telefonul aici, într-o parte. Ține-te aici. Arată ciudățel. De ce? Că-s prea mari, frate. Scoate-i și flotă! Nu, no, mai trebuie ceva. Mafioților, de nu i-am dat, de i-am golit rezervor. Oh, s-a stins pompa, ești nebun la cap. S-a stins pompa pe filmare, ești nebun. Oho, i-am dat de... i-au sărit capacele la mașina asta. Și consumul n-a sărit de 10.2. Benzinar 10.2. 2.2 benzină M520i. Bă, fraților, altceva față consum de 18, 19, 20, cât avea cu sondelele arse. Acum stau un trafic bară la bară pe centură de o oră. Nu sare consumul de 10.2. Deci nu sare. Da, deja începe să, nu știu, să iubesc mașina asta. Este genială. Am prieten cu diesel care consumă mai mult de 10.2 prin București și asta și nu se simte, nu se simte treaba asta și vreau să mai mai bucată ia. Da, deci are niște popsuri. Se aude genial, mai ales afară se aude genial. O să vă pun aici un cap să vedeți exact cum se aude, fiindcă chiar merită toți banii. 3 days later. Gata, mafiotele, am terminat și acest vlog. Puteam să nu vă arătăm exact cum se aude evacuarea și parcare. Hai să le arătăm oamenilor cum arată evacuarea. Vino mai de aici și filmează evacuarea asta din dreapta, pentru că asta e evacuarea aia care se aude super tare. Și o să fac o mică plecare. Bine că timpul nu sunt finisate la maxim, o să mai trebuiască finisate. O să mergem la Narcis, pentru că mai avem o chestie, mai avem un zărnăit, așa că pornim dimineața. Se aude un mic zărnăit care ne deranjează. Thank you.
dați acum un like, vreau să strângem 5.000 de like-uri pentru că mai avem multe chestii de modificat la BMW-ul ăsta de 39. Cred că în viitorul apropiat va trebui să schimbăm acel interior pentru că am primit multe comentarii care mi-a spus MTB-ule și în ce arul ăsta are nevoie de un interior. Până data viitoare am fost Meritos Banii, un follow pe Instagram Meritos Banii MTB și până data viitoare, toate cele bune. Pa, pa!